Salutare lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Planeta asta o să șterge. Am jucat eu mult și am făcut ceva o grămadă. O să începem o nouă serie. O să se numească Lumea. Uita să șterg. Lumea lui Alex. Ce? Survival Games, Easy. Dacă aprindem codurile și este gata. Primul episod o să fie de 10 minute. Mamă, să că și zi pe PS-uri. Nu, o scăzut. Să încărcăm mapa. Stai să ne regenerăm. Holy shit. Ne-a dat lângă oaie. Și lângă deșert. Sunt două aici. Să omorâm. La tata. Uite, ia naiba. Bă, nu mori. Asta câtă viață are, mă. Ia naiba să fii tu. Și unde e oaia cealaltă? Acolo, dar stai să ne facem noi. De piatră. Opa, Gangnam Style. Era o melodie. Următorul episod de 5 like-uri. Dacă avem 5 like-uri, o să venim cu al doilea episod din această serie. Ok, trece acum un motoscuter sau nu știu pe drum, dacă auziți. Ok, cred că s-aude destul de bine chestia asta. Cred că o să fie mob pe aici și mai bine iau eu de aici. M-a dat. O să mergem la minat. Am niște piatră să ne luăm armele. Primele arme, nu vreau pământ. Pământul înapoi. Ok, avem 11 bucăți de piatră. Să facem topor. Așa, și sabie. Nu se poate. Cum? Crafting table, pa. Trebuie să ne facem avem și pat. Da, trebuie să ne facem alt crafting table. Tică. Creeper-ul nu se lasă. Ok. Facem un chest să ne punem chestiile în el. Aici o să rămânem prima dată. Ne ducem după lemn, avem... Trebuie două... și sabia să o punem aici. Unde era? Oi, treci și dai. What the fuck? Gata. Parcă mai era o oaie pe aici. Oaie. De acolo. Oi, ce departe a ajuns uită. Ți-a fost frică? Te omor? Ți-a fost frică că te omor. Deci aici o mină. Totuși suntem buni. Suntem bine poziționați.
Ok, să punem arma. Par 2 lune. Să luăm toporul. Să luăm lemn. Să ne facem pat. Dacă avem pat, nu mai trebuie nimic. Să ne facem un al doilea episod cu casă. Aici o să astupăm. Sigur că asta încolo o să radem. Sau nu știu, aia sau... Aia, nu dau cu seama ce să facem. Următorul episod. Crafting table-ul aici. Fiind 34. 3 lune. Mai luăm și noi 6. Ok. Avem patutul. Gata. Și acolo avem grijă. Ce prost sunt. Să mă duc să-i fac un final. Nu de aici. Uite acolo câta piatră e. Și de cât naiba să... Merge puțin cu lag. Eu nu înțeleg. Pentru că e prima dată mapa. Acum nu mai merge. Să-mi iau destulă piatră. Asta nu e piatră. Am lag. Lagul ăsta omoară. Avem 3 furnale. Și acum să luăm lemn. Știu să-l las, mă duc să iau mult. Toți copaci. Până mă țin topul. Să-l las la freeware. Să fac cărbune. Pentru că vine noaptea și trebuie să punem așa. Pe acolo. Uite puiul. Mamă, ce sări puiul în sus. Oh, ce aici? Avem o grămadă de găuri. Până la urmă o să le astupă, că nu se știe noaptea ce ies de acolo. Și dimineața ne găsim când ne sculăm de pat cu zombalău, cu schelete. Că trage noi. Și aia. Eu cred că ajunge atâta. Da, punem ăsta la un furnal. Și cu ăsta. Ok. Și cred că o să încheie aici episodul. Da, încheiem aici episodul numărul 1 din această serie. Să nu uitați să dați un like, să vă abonați, un subscribe și un să dați comuri cum să facem prima casă. Mare, mică, să dați. Bine, la revedere și vă urez o zi bună.